găsit, dragi telespectatori, la emisiunea Viața Gorjului, de data asta alături de doamna Mariana Somnea, președintele filialei Gorj al UNPIR și președinte ales al CECAR, filiala Gorj, de la 1 ianuarie anul următor. Doamna Somnea, aș vrea să vă întreb, în primul rând, ce reprezintă aceste două entități la care conduceți activitatea? Este vorba de filiala Gorj-Vâlcea a practicienilor în insolvență, Uniunea Națională a Practicienilor în Insolvență din România, și CECAR este vorba de experții contabili, care acționează în toate domeniile, evidență contabilă, consultanță și, bineînțeles, în principal, expertizele judiciare. Înseamnă că sunteți persoana cea mai indicată să discutăm cu dumneavoastră despre pulsul economic al județului Gorj, pentru că știm că economia înseamnă, în primul rând, firmele private la ora actuală, pentru că firme de stat, bine, lăsăm la o parte compania lignitului, restul firmelor de stat nu prea mai există în Gorj și atunci și în România în general. Și atunci firmele private sunt cele care aduc bani în bugetul național și în buzunarul fiecărui cetățean care are un serviciu. V-aș întreba, sunt multe firme care intră în insolvență și asta m-ar interesa foarte mult pentru telespectatorii noștri. Ce puteți să recomandați unei firme și care-i trendul? Se desfințează firme, intră în insolvență? Cine le pune să intre în insolvență? Crește numărul firmelor care apar noi? Scade? Care este trendul în momentul ăsta? Deci, în acest moment, conform legislației care este acum în vigoare, că probabil că ați auzit că există un nou cod al insolvenței care va intra pe rol după ce va fi aprobat, nu știm când, eu estimez că pe vara viitoare, în general în cursul verii se schimbă legislația insolvenței pentru că începe un nou an judecătoresc și să nu fie schimbat în cursul anului, că e mai greu de aplicat. Așa a fost practica până acum și eu cred că stadiul care se află de-abia este la dezbatere, acest cod al insolvenței, probabil că tot pe undeva pe la vară o să intre în vigoare, cu puțin noroc, dacă nu o să fie amânat din cauza alegerilor și nu o să ajungă la rând la vot. Revenind în conformitate cu legislația în vigoare la acest moment, firmele au nu numai posibilitatea, ci și obligația de a-și deschide insolvența. Au obligația de a-și deschide insolvența în maximum 90 de zile de când au constatat că nu mai pot face față plăților în general pe care le au. Din diferite motive. Sunt firme foarte profitabile care nu fac față plăților pentru că nu își încasează clienții. Foarte multă lume se întreabă cum e posibil să aibă profit și să intre în insolvență. Profitul nu este decât unul din indicatorii care se analizează și de o destul de mică importanță, pentru că important, foarte important, este fluxul de numerar care se realizează și care reușește fiecare firmă să-l desfășoare. Și asta, în primul rând, pentru că profitul se calculează la facturare și nu la încasare. Exact, pentru că avem o legislație, din punctul meu de vedere, ca și contribuabil, extrem de proastă din acest punct de vedere, adică noi plătim impozite la ceva ce, pentru care am muncit, într-adevăr, dar care nu se știe când o să-l încasez și care o să fie, într-adevăr, un venit real. La noi veniturile se stabilesc în momentul când ai efectuat munca, ca să spun, și ai facturat, nu în momentul în care efectiv l-ai realizat, l-ai încasat. Și de aici încolo o serie întreagă, un număr destul de important de firme intră în insolvență sau, dacă nu intră în insolvență, plătesc la finanțe destule majorări, penalități și alte accesorii, și pentru că nu au avut timp să-și plătească pe 25 ale lunii toate impozitele. N-au avut timp sau n-au avut banii. Corect. Mai ales să plătească pe acel 25 și se întreabă unii cum a avut atâta profit și nu și-a plătit atât. Păi a avut, dar dacă nu l-a încasat, de unde să plătească la rândul său? Deci n-a încasat nici profitul lui, n-a încasat nici contravaloarea materialelor, mărfurilor care au fost și n-a încasat nici contravaloarea acelor impozite care sunt parte din acea factură și ar fi trebuit duse la stat. A pierdut el ca patron, ca salariat, ca așa, dar a pierdut și statul și toată lumea pierde, dar în final, toate se recuperează de la firmă, adică de la cei care au investit, de la asociați, acționari și nu va pierde statul sau de puține ori va pierde statul. Ceea ce nu mi se pare foarte corect, de fapt. Nu mi se pare foarte corect, asta e legislația română. Nu, se poate face. Să dorește să facă de 20 de ani,
modificarea legislației fiscale și, dacă țineți bine minte, absolut în toate alegerile și în toate programele de alegeri, indiferent de partid, există ceva legat de fiscalitate, o să o modernizăm până la locomandă, dar lipsește cu desăvârșire. Deci, din punctul ăsta de vedere, legislația fiscală cred că este foarte dificilă și deficitul cel mai mare este aceste impozite care le plătim la hârtii și nu la realizările efective. În al doilea rând, dacă știți, s-a făcut în jumătate de pas cu TVA-ul la încasare și eu, sincer, m-am bucurat. TVA-ul este unul din impozitele foarte mari, nu mari, sau extrem de mari, aș spune eu, și care lovește foarte mult în prestatori, în cei care utilizează inteligența și forța de muncă și nu neapărat mută o hârtie de arta și face factura mare. Și când am auzit TVA la încasare, bum, bucurie suntem mare. Cineva. Intrăm în Europa, intrăm în lume. Când am văzut legea, un nou boom în jos. Ne-am desuflat de bucuria care am avut-o la prima interpretare, la primul anunț că îți face TVA la încasare, pentru că este, de fapt, o mare prostie și mai mult încurcă decât ajută. De ce spuneți asta? Păi, pentru că TVA la încasare e valabil 90 de zile, după care îți repune TVA-ul și ajunge de plată, indiferent că ai încasat sau nu, pentru că este valabil până la 2.250.000 și încurcă extrem de mult firmele mai mari, pentru că ei nu beneficiază de acest TVA la încasare absolut deloc, dar în același timp nu au timp voie să deducă și așa mai departe. Și în concluzie, nu ne alegem cu niciun câștig, ba dimpotrivă, facturile care nu le încasăm la timp nu sunt facturi că nu le-am încasat la 60 de zile. De obicei, inclusiv farmaciile au la 270 de zile. Deci ce am realizat? Ca să nu mai vorbim de varianta că mâine se revine de la acest TVA, că până la urmă o să revină, că s-a dat seama că e doar o complicație inutilă la evidența contabilă și fiscală. Deci asta e tot ce se realizează. Și în final, facturile care întârzie, de obicei întârzie mai mult, jumătate de an până într-un an. La farmacii 270 de zile oficial plata, dar poate întârzie și peste. Da, dar 270 e contractul cu casa de sănătate. Deci ce e asta? Amânăm de aici până acolo? Noi doar în prima lună au avut un avantaj mic, dar de acolo încolo merge pe același ritm. Deci n-am făcut nimic. Am complicat, într-adevăr, evidența fiscală și contabilă. Am reușit totuși ceva. Și firmele mari de regulă merg cu plata la 90 de zile? Cam firmele așa mari e de la 90 au peste 2.250.000 cifră de afaceri, deci nici nu intră la TVA la încasare. Dar clientul lor. Clientul lor care este mic, care primește plata la peste 90 de zile, la revedere, chiar dacă este mic și ar trebui să beneficieze, exact. Nu beneficiază. Deci sunt niște complicații inutile cu foarte, foarte mici avantaje, doar pentru facturile care le-ai încasat, că cele care le încasai în 30 de zile tot nu era o problemă, că până făceai activitatea în iunie, da, 25 iulie o declar, deci tot aveai timp să încasezi. E problema de 60 de zile câștig acolo, ca să zic, minor. Da, corect. Deci ori am face TVA la încasare și pentru toți. Da, pentru toți, poate și impozitul pe profit, ar fi bine să-l facem așa. Da, corect. Nu-l mai facem. Mai există și problema asta salariilor, adică ai pus statele de plată, le-ai declarat, da. Te duci la trezorerie și zice nu, întâi plătești statul și după aceea salariile, da. În condițiile în care salariile au prioritate. Da, în condițiile în care salariile au prioritate, ei nu eliberează totuși acest. De fapt, după părerea mea, fac niște mici abuzuri. Și de multe ori, deși legea este așa, eu nu dau banii din trezorerie decât așa cum vreau eu, pentru că sunt în trezorerie. Deși trezoreria ar trebui să comporte totuși ca o bancă, chiar dacă e banca statului, ca să zic, al Ministerului Finanțelor, ar trebui să aibă regimul de bancă, conturile să aibă cam același regim, chiar hai să zicem că ar avea o prioritate, dar prioritatea dată de lege, nu prioritatea puterii, ca să spun așa. Corect. Și atunci ar fi. Prioritatea dată de lege sunt salariile nete. Da, prioritatea dată de lege sunt salariile nete, dar asta este și trebuie să ne supunem. Și nu numai în situația asta, noi am avut aceleași probleme cu procedurile în insolvență, pentru că există o prioritate dată de legea insolvenței, care n-am făcut-o nici eu și a fost avizată inclusiv de Ministerul de Finanțe. Și totuși, deși facem plățile în ordinea aia de acolo, ei nu, că noi nu dăm decât pentru buget, că sunt datorii la buget și noi nu putem face plățile în ordinea legii insolvenței și așa trebuie să ne chinuim cu hotărâri judecători și adică pierdem timp.
inutil, nervi inutil pentru a rezolva ce? Ceva ce era rezolvat de lege, dar neaplicat. Și așa ajung firmele foarte multe în insolvență, da, cu toate ajungem că au la activitate. Da, firmele noastre care sunt două categorii, care cel puțin două categorii, e împărțeala mea, nu este o împărțeală oficială, ca să spun așa, care ajung în insolvență. Sunt firmele care ajung, sunt de bună credință, dar ajung în insolvență că nu mai știu ce să facă, și unele reușesc un plan de redresare, reorganizare judiciară și să scape după 3-4 ani de această procedură, unele într-adevăr nu reușesc să ducă acest plan la capăt. De altfel, sunt puține cele care reușesc. Sunt foarte puține cele care reușesc, din terțe motive, care o să încercăm câteva din cele mai importante. Dar mai este, sau pur și simplu au ajuns la concluzia că se lipsesc de această afacere care o au ei și că renunță la orice, închid firma, rămân cu cât rămân după valorificarea tuturor bunurilor, dacă rămân, și rămân liniștiți, spun unii, și zice, și așa m-am îmbolnăvit de inimă, de aia eu nu mai pot. Deci sunt situațiile tot... Da, diabet, inimă, nervi și așa mai departe. Și sunt situații care sunt foarte, adică jumătate din situații sunt de genul, nu neapărat că s-au îmbolnăvit, dar că nu mai pot să duc acest stres. Nu, pentru că este un stres enorm și rămân cu cât rămân, dacă rămân, și închid firma, o lichidează. Sau unii mai încearcă planul de reorganizare. Există o altă categorie, ca să spunem, categoria țeparilor recunoscuți și calificați, ca să spun așa. Și asta este o problemă care cred că nu se dorește la nivel național să fie rezolvată și legislativ să fie rezolvată. Atâta timp cât el poate să-și mai facă nu știu câte firme, atâta timp cât nu se răsfrânge direct și obligatoriu asupra lui. Vedeți, antrenarea răspunderii. Există acea antrenare a răspunderii. În lege. În lege. Și se aplică atunci când este cazul, când se dovedește că a făcut acte și fapte prevăzute la articolul 138 din lege, care să conducă la insolvența debitorului. În umila mea părere, opinie, care nu este în lege și eu aplic legea așa cum este, că asta este, cineva spunea, dacă legea nu e bună, să facem noi cum credem că e bine, nu se poate. Să facem legea trebuie aplicată, legea ar putea fi modificată și a fost de multe ori propus de un PIR să o modifice. Nu se dorește, deci eu de asta spun că este o dorință la nivel național sau a parlamentarilor și a ministerilor de resort, finanțe, Ministerul Justiției, care nu vor să modifice această lege. Și nu va fi rezolvată 100% nici prin nou cod al insolvenței. În sensul că oricine falimentează o firmă are o vinovăție, după părerea mea. Dar asta nu este aplicabilă în actuala lege a insolvenței. Pentru că în momentul când o falimentează, deci nu vorbim de o firmă care se închide prin lichidare obișnuit pentru că nu mai vrea să lucreze și își acoperă toate datorile. Vorbim de o firmă în faliment care nu își acoperă datorile și să nu mai vorbim de cele care nu își acoperă zeci sau sute de miliarde. Dar aici eu cred că culpa, pare rău că trebuie să o spun, este comună a organelor de conducere, pentru că dacă noi, un contribuabil obișnuit, eu, dumneavoastră sau altul, întârziem, nu 30 de zile, 5 zile, după 5 zile, mie pe întâi îmi vine somația, da, dacă întârzii. Deci pe 25 depunem declarație, pe întâi îmi vine somația, mă și mir dacă n-a venit pe întâi sau doi. Ei, eu mă întreb cei care au stat 2, 3, 5, 4 ani și mai mult și n-au achitat un leu la bugetul statului. Sau n-au depus declarații, n-au depus bilanțuri. Unde ai fost onor Ministerul de Finanțe până atunci? Se fac chiar dosare penale administratorilor. Mult prea târziu. Nu, se fac la firmele mici, se fac dosare penale la datorii foarte mici. Se fac mult mai repede și am să vă spun și care e secretul. Și asta am întrebat, de ce au ajuns unii la 10 de miliarde datorie dacă ăștia îi bagi... Dacă i-ar fi luat de la început, nu ajungeau nici ăștia. Exact. Este un secret. Noi și noi ne-am întrebat și fiind... o grămadă de specialiști și am ajuns și la răspuns. Pentru că e foarte simplu să faci un dosar penal la 100, la 200, la 1 miliard de milioane sau 1 miliard, pentru că ce face? Omul ăla de frica dosarului penal își vinde o casă, eu știu, ca oameni care și-au vândut o casă la țară, o mașină aia, rămâne fără ele și își plătește să nu facă pușcărie. Pentru că până în 100 de mii de euro, știți că legea evaziunii fiscale, că dosarul penal le face pe evaziune fiscală, dacă plătește, nu face pușcărie. Și atunci oamenii ăștia plătesc. Și de ce să nu le facem tot la cei care pot să plătească? Că până la urmă fac un efort și plătesc. Sigur că au și ei o vinovăție că n-au plătit sau poate n-au putut sau poate nu s-au priceput. Sunt mai, da, un gram de vinovăție există. Dar comparând cu vinovăția celor de zeci de miliarde care de ani de zile n-au nici măcar evidență contabilă și nu i-a controlat nimeni,
Păi și acelora nu li se fac dosare finale? Nu au declarații finale? Nu pot să spună mie că n-au văzut decât când vine controlul, vede. Nu este adevărat. Pentru că la mine s-a întâmplat o singură dată să se întârzie cu o declarație de impozit și mi-a trimis avertisment că mă dizolvă cu o singură declarație în 20 de ani de activitate. Oare la ei? Oare de ce nu i-a dizolvat nimeni ca să nu mai poată lucra? Dar nu au cum să nu vadă, pentru că vreau să vă spun că au evidența declarațiilor foarte exactă. Poliția cere situația de la finanțe, e o colaborare între poliție și finanțe în care se dă listă cu datornicii. Păi dacă se dă listă cu datornicii, cu cei care n-au plătit stocajul la sursă, că pentru ăla se plătește, se există dosarul penal. Păi dacă există o listă și sunt foarte mulți care n-au plătit, de ce se ia numai X, Y și Z? De ce au ajuns să ia la 20 de miliarde datorie, dacă pe ăsta cu 5 milioane de lei... Cel cu 20 de miliarde oricum nu o să mai poată plăti. În cele mai multe cazuri nu o să mai poată plăti. El face, da... Nu-l mai găsește, sunt variante diverse. Da. Sunt foarte greu de găsit. Noi pe jumătate din cei care instrumentăm falimentul, nu-i mai găsim. Deci cum s-a ajuns aici? Sau sunt vândute la nu știu deci, ce străini, japonezi? Merg la poliție și dau cu subsemnatul. În afară de arabi, japonezi, europeni, avem toate națiile, cred că, care cumpără firme și nu mai sunt de găsit. Mm. Și ei rămân, bine mersi, curați și fără datorii. Și care e situația? Revenim la întrebare. Revenim la oamenii. Analiză, da, da. Deci la cele două categorii. La cei care sunt separi calificați, nu avem ce să le facem pentru că ei asta își doresc să scape de aceste firme cu cozi foarte lungi. Și știu cum să jongleze legea. De cele mai multe ori știu cum să jongleze legea sau deja le-au vândut sau și antrenează răspunderea, dar nu au nimic pe numele lor. Deci noi facem o muncă în zadar. Decisiv. Ceilalți, oamenii de bună credință care au o firmă și vor totuși să încerce să o salveze, obligația ca 90 de zile de la intrarea în incapacitate de plată să-și deschidă procedura insolvenței, să-și ceară deschiderea acestei proceduri a insolvenței. Acum, pentru acești debitori nu există un plafon. În noua lege este propus un plafon de 90.000 de lei, deci 900 de milioane. Dar acum nu este un plafon. Dacă eu am 60 de milioane care consider că nu le pot plăti și unii sunt chiar de bună credință că nu le pot plăti, sunt firme fără activitate, moarte și le-a pus acel fabulos impozit minim care i-a îndatorat pe o grămadă de firme care într-adevăr stăteau în așteptare și nu toți oamenii sunt pregătiți contabil, fiscal și ei nici nu și-au dat seama că le curge acel impozit până s-a scos acel impozit minim. Și acel impozit minim acum a devenit obligație fiscală, scadentă, cu majorări, cu penalități și au ajuns la 60, 70, 80 de milioane datorie. Pentru că n-au suspendat pentru că activitatea, n-au nu? Suspendat activitatea și nici oficial. N-au știut. Da. Au suspendat-o numai da. Faptic. Și o datorie care, de fapt, nu. Și ei, evident, nu au nimic pe firmă, nu lucrau deja de câțiva ani, nu pot, chiar nu sunt în incapacitate reală de plată. Ei, sau sunt alții care au activitate și sunt incapacitate temporară de plată pentru că nu își încasează clienții în principal sau pentru că nu mai au aceeași cifră de afaceri, aceleași contracte de moment și sau contractele, cum sunt la construcții, sunt în lucru și până la finisarea contractului uneori sunt prevăzute, dar rareori sunt prevăzute părți parțiale și recepții parțiale. Nefiind recepții parțiale, nu sunt nici plăți parțiale și sigur că ei trebuie să investească practic ca să poată recupera ulterior. Sigur, mai ales că de multe ori statul este cel pentru care fac prestații. De foarte multe ori este statul care plătește foarte greu. De foarte multe ori acești contribuabili mai mici sunt subantreprenori, deci lucrează în pentru că lucrarea mare este câștigată la licitație mai mult sau mai puțin corect și dă acestuia la un preț și mai mic pentru că cel care e numărul 1 trebuie să câștige și el un comision. Chiar dacă stă degeaba. E chiar legal, chiar dacă stă degeaba, dar e chiar legal, nimic nu e de gratis și dacă ar da sub preț, dacă nu ar fi așa, atunci ar fi ilegal, că trebuie orice activitate să o desfășori cu scopul de profit într-o societate economică. Comercială. Ei, trecând la această variantă, acești oameni în construcții, dacă vorbim, acești antreprenori sau cum vreți să le întreprinzători mai bine, aceștia de obicei
sunt pline insolvențele de ei, pentru că ei nu-și pot realiza plățile. Se întâmplă ca cel de la care a contractat lucrarea să intre în faliment ca să nu-și plătească impozitele, ca profitul lui să fie mai mare decât și-a păstrat. Și automat nu-i plătește lucrarea făcută. Și automat nu-i plătește lucrarea făcută, cel puțin dacă face 10 lucrări, a 11-a, sigur nu-i o mai plătește. Ăsta, neputând avea acces de obicei la licitațiile acestea, se mulțumește și acele bucăți mai mici care le ia de la firma mare. Și riscul. Și riscul și, și de obicei ajung în faliment. Firmele de construcții rar care sfârșesc în condiții normale, ca să spun așa. Numai cele care lucrează direct cu cetățeanul, pot eu să zic. Care lucrează direct cu cetățeanul, că da. Au șanse. Au o șansă, dar sunt puține și este greu de realizat o cifră de afaceri pe întreg anul cu construcțiile care se lucrează în prezent pentru cetățeni. Mai ales când sunt foarte mulți care da, sau pentru firme private, ca să vorbim. Iar altele, asta este altă discuție, alea nu mai sunt firme deja. Nu, cetățeni care fac concurență neloială lucrează la negru cu la prețuri da, mai mici. Da, lucrează la prețuri mai mici și la negru și fără garanție și fără fiecare fără cu riscul. Și cetățeanul se mulțumește că iese mai ieftin în momentul ăla, pentru că atâția bani are sau fiecare se uită să facă o economie în vremurile astea și din acest motiv se ajunge aici. Deci și aceștia au o piață de desfacere poate chiar mai bună la negru decât la alt. Și așa am făcut o radiografie a motivelor pentru care, a cauzelor pentru care se ajunge în insolvență. Deci vorbind din firmele care desfășoară activitatea, sunt foarte expuse cele din construcții, expuse în ultima perioadă cele de farmaciile, ceea ce până acum 3-4 ani noi nu am avut farmacii la insolvență, până acum 3-4 ani, dar tot extinzându-se durata de plată la contractele cu Casa de Sănătate, unde este cea mai mare parte, că inclusiv medicamentele date pentru spitale și astea tot prin Casa de Sănătate. Acum avem în fiecare an și farmacii. Din păcate, din fericire, înseamnă că piața începe să funcționeze și la ei pe de altă parte. Și mai e o problemă, mă scuzați că vă întrerup, o problemă este în turism. În turism, pentru că se lucrează foarte mult turism la negru, la fel ca în construcții. Dacă mergeți numai pe zona Arânca, o să vedeți câți autorizați sunt, poate nici 10, iar restul toți dau sub preț, neîndeplinind nici condițiile legale. Nu e vorba că nu mai are autorizație. El nu are nici autorizație sanitară, dar turiștii se expun la riscul ăsta, riscul bolilor și așa mai departe, ieftin. Pentru lipsa igienii, dar e mai ieftin. Bine, și cei autorizați pot să lucreze la negru, pentru că, slavă Domnului, nu stă nimeni să-i verifice pe ei dacă au tăiat chitanță și nu mi-aminte să fie auzit pe cineva că ia chitanță de la pensiune, de exemplu. Ia bon fiscal, numai dacă cere factură. Dar bon fiscal ar trebui să ia. Ar trebui. Dar mă rog, poate că, scuzați-mă, dragi antreprenori în turism, poate greșesc eu. Mie nu mi s-a întâmplat să-mi dea nicio pensiune. Bonul fiscal. N-am cerut, e adevărat, dar ei aveau obligația să-l dea. Da, este obligatoriu să-l dea și e la fel de mare obligația și celui care cumpără să ceară bonul fiscal. Și atunci când vom face toți asta, probabil că toate lucrurile vor face un pas înainte. Problema este că totuși la cel autorizat există un avantaj, că e obligat să aibă autorizație sanitară, veterinară, să aibă autorizație la Ministerul Turismului, să declare, deci tot declară și tot plătește niște impozite. Pe când, bine, că probabil o să intre impozitul forfetar și dar intră impozitul forfetar. Dragilor, dar cu ce ne ajută? Că vor plăti impozit tot cei care au fost autorizați și de bine de rău mai plăteau, dacă nu plăteau tot. Iar cei care nu s-au autorizat și lucrează la negru, tot la negru lucrează, că ei neavând firmă, nu sunt obligați la acest impozit. Ei nu au, zice, nu că e pentru mine. Sunt prietenii mei cei care sunt aici la mine. Da, sunt toți prietenii mei și permanent din prietenii mei și eu fac investiții ca să le fie bine la prieteni, ca să spun așa. Și eu am vorbit cu niște organe de control și mi-a spus că n-au ce să le facă, că e proprietatea lor, cum se intre. Păi când îți pune prețul la ușă și ăsta... Dar sunt și organe de control care au pensiune la Vai, cu funcții importante. Da, sunt și vin și stau la colțul străzii, zice, vină la mine că e mai ieftin. Am rămas stupefiată când am trecut pe acolo și am văzut așa ceva. Și cu tupeu... Da. Inclusiv din organele care ar trebui să controleze acest lucru. Și atunci...
Și atunci, iată de ce ajungem aici. Da. Foarte multe insolvențe. La foarte multe insolvențe, asta spun, anul ăsta sunt și, anii ăștia sunt deja și în farmacii. Construcțiile au fost tot timpul la putere cu aceste insolvențe, dar farmaciile și turismul mai puțin. Anul ăsta avem mai multe hoteluri în insolvență, sigur că nu le dăm numele, dar avem mai multe hoteluri din Gorj, din Vâlcea, ceea ce nu știu dacă este tot mai un semn bun nici pentru turism, care oricum nu era dezvoltat nici la capacitatea lui și nici la posibilitățile turismului românesc. Dacă compar cu turismul din alte țări, dacă au o groapă un pic mai frumoasă într-un vârf de munte, fac imediat o istorie să o vând cu nu știu câte dolari sau euro de... Noi avem lucruri atâtea frumoase, dar nu facem niciun... Nu avem un circuit turistic, o reclamă potrivită și nu avem drumuri. Da, n-avem, nu avem infrastructură. Și mai avem și o problemă că nu ne preocupăm de promovare. Da, asta spune reclamă, publicitate, promovare, da. Da, dar nu numai reclama lor pe care și-o plătesc, eu cred că și presa are o vină, pentru că dacă vrei să te duci în afară cu un material, te duci numai cu ce este negativ. Da. Alea șochează. Da. Alea atrag, nu știu de ce. Șoc. Dorința de scandal, de nu? Da. Eu am mai susținut și s-au mai supărat unii colegi de dumneavoastră că presa a făcut foarte mult rău pentru zona Rânca, de exemplu. Pentru că, de exemplu, anul trecut urcam o dată pe Rânca și radio în mașină ca oricare și spune zona Rânca închisă, turiști blocați, nu știu câte sute. Urlă lupul! Așa. Zona nu era nici vorbă de blocat, nu erau nici urci și nici lupi, nu s-a auzit vreodată. În al doilea rând, nu erau atâtea sute de turiști cât ziceau ei în toată stațiunea și bineînțeles că nici nu mai urcau pentru că ei spuneau că e drumul închis. Era închis drumul de Transalpina de sus, dar nimeni nu vine iarna să treacă Transalpina. Și în concluzie, în afară de faptul că erau tot felul de inconveniente în anii precedenți, acum n-au fost așa mari probleme cu apa, cu curentul, de când s-au mai făcut niște investiții, dar pe de altă parte venim noi și toți din Gorj și mă uitam și pe site, până vin acasă, ăștia sunt nebuni de-a vinelea, că noi am urcat și n-am avut absolut nici măcar lanțul n-am pus. Există o problemă aici și dezinformarea se face la mare artă. Eu am stat de vorbă cu oamenii care vin acolo cu produse, vând suveniruri, cu cei care au pensiuni și spun că acum este o luptă între Transalpina și Transfăgărășan, pentru că Transfăgărășanul nu este la cota Transalpinei, nu ajunge la aceeași cotă, Transalpina e la cea mai înaltă cotă din țară. Rânca este la una dintre cele mai înalte cote ca stațiune și are zăpadă pe perioada cea mai lungă a anului și atunci, de teamă că se mută și le ia vadul, au început foarte multe dezinformări legate de zona noastră. Cred că sunt interese și probabil că încă sunt mai puternice, sunt foarte multe investiții în zona Băii Prahova și nu e foarte ușor să renunțe la ele. Să recunoști că sunt alții deasupra ta. Și eu anul ăsta am făcut un tur și pe Transfăgărășan și pe Transalpina, așa de comparație actualizată, ca să spun, și nu se compară ce pot, atmosfera care o simți când treci Transalpina și după ce ai trecut muntele, e toată zona aceea până la Sebeș extraordinar de frumoasă, care nu este la fel de frumoasă la Transfăgărășan. E Transfăgărășanul peste munte, lacul Bâlea frumos, dar în rest... Atât. În rest, atât, da. Pentru că la noi, după ce ieși din cotele alpine, pe urmă este o zonă extrem, extrem de frumoasă. Eu ziceam că se aseamnă cu Plitvice, mie așa mi s-a părut. Foarte, foarte frumoasă dacă ați trecut în partea aia și până la Sebeș. Adică nu numai partea de cota alpină și restul este foarte frumoasă, ci acolo nu mai e același lucru, că imediat ajung la Șes, e o trecere rapidă și nu ai ce să vezi sau să te simți așa de bine ca aici, da? Nu știu ce se va întâmpla până la urmă, singurul lucru că n-a fost un plan de urbanism, dar n-a fost nici pe Valea Prahovei, nu e nicio problemă. Din punctul ăsta de vedere nu există concurență. Sperăm că ne ținem tari și că mergem înainte cu toate încercările. Revenim la... Și ăsta este un mod de a face firmele să coboare. Și ăsta este un mod de dezinformare. Da. De cetățenilor, pentru că ei nu mai vin către acele firme și automat scade. Pe mine m-au sunat colegi de-ai mei din țară și vreau să vină. Zice, noi, dar am auzit că la voi e închis
Transalpina asta vară. Zic, nu e închisă, domnule, nu e închisă. Și au venit până să vadă din alte județe și ce mult le-a plăcut, da. Și în condițiile în care nu era închisă, dar pe internet scrie și acum pe site-ul poliției că cred că este acum închisă. Acum este închisă oficial. Acum este închisă ca Diana, dar toată, toată vara a fost închisă pe site-ul. Se folosește dezinformare de genul pentru faptul că nu sunt parapeți și nu este gata drumul 100%, se consideră că, nu este, că este un drum în lucru. E adevărat că nu are parapeți, da, nu este marcat. Dar nici Transfăgărășanul nu are parapeți tot și scrie așa, zonă fără parapeți, cu afișe mari și atât. Iată. Am fost special ca să fac o comparație. Și scrie zonă, fără zonă periculoasă, fără parapeți, atenție și iată, viteză limitată. Ce simplu era, nu să spui că e niște nouri mari și atât. Și drumul cred că este chiar mai bun pe Transalpina decât pe Transfăgărășan, că ăla e mai vechi și s-a uzat. E normal, nu că îl gulim că nu e al nostru. Ăsta e mai nou, sunt niște poduri neterminate pe Transalpina, dar restul, că nu sunt parapeți și acolo, pe zonele înalte, pe multe zone, nu sunt. Și nu mai spun că s-a și surpat prin unele locuri și se circulă pe o bandă, deci e un pericol de dor pericol. Da. Dar sunt afișe puse, foarte bine văzute și au rezolvat problema cu parapeții. Nu așteaptă să-i pună, cred că nu intenționează să-i pună vreodată. Păi de când e deschis Transfăgărășanul, să fim serioși, drumul trebuia terminat de mult dacă aveau intenția să pună parapeți acolo. Da. Nu, sunt puse că de pericol să fie atenți și asta e tot. Așa că... Nu, cred că nu ăsta e motivul. Clar. Sunt interesele. Revenim la firmele noastre în insolvență, deci orice posibil administrator sau consiliul de administrație are obligația să voteze aceasta sau eventual acționarii, dacă în funcție de statutul fiecărei societăți, și să intre în insolvență în cazul că nu-și poate plăti datoriile. Neintrarea în insolvență și având datorii restante la bugetul statului, trebuie să știe toți că le poate fi aplicat articolul 27 din Codul de Procedură Fiscală, care poate să transfere toată datoria societății pe, în numele administratorilor. Și doar pentru acest motiv, că nu a luat măsuri de plată și dacă n-a reușit să-și declare insolvența. Deci, foarte mulți administratori de firmă au avut de-a face cu acest aspect în ultimul an, mai ales până anul ăsta nu s-a prea aplicat, deși articolul de lege este de mult, dar nu s-a aplicat. Ei, anul ăsta foarte mulți administratori de firmă au avut de-a face cu treaba asta. Și s-au trezit că le-a fost transferată datoria pe nume propriu și unii li s-au luat case, alții nu, sau ce bunuri au avut și au trebuit să plătească propriire pe salariu sau așa mai departe. Deci, ceea ce foarte mulți nu știu. Da. Asta este un lucru care nu știu, că ei mi-am dat seama că realmente nu știau, că au venit, fiind o firmă de profil, au venit să ne întrebe ce se întâmplă. Nu se mai întâmplă nimic, că nu poți decât să contești care era un termen. Dar foarte mulți au venit și mai târziu, că li s-a părut, nici n-au prea înțeles bine ce li se întâmplă și nu mai aveau nici măcar contestația o șansă. Trecând peste asta, după deschiderea procedurii insolvenței, și atunci există riscul să ți se antreneze răspunderea. Dar nu pentru că ți-ai deschis insolvența. Dacă ai niște sume nejustificate luate din societate, dacă ai niște bunuri care le-ai luat și le-ai folosit în interes personal sau numai în interes personal și se poate demonstra. Sau dacă ai niște bunuri pe care tocmai le-ai vândut, după care deschizi insolvența. Dacă ai niște bunuri care tocmai le-ai vândut în frauda creditorilor, că dacă le-ai vândut la prețul pieții și le-ai vândut și prețul respectiv a intrat la creditori într-o ordine echitabilă. Că acum, nefiind în insolvență, nu sunt obligat să plătească după legea insolvenței. Dar dacă plătește numai în favoarea unui creditor și să nu mai vorbim că de cele mai multe ori este asociatul sau administratorul unic sau parteneriat cu cineva și el este creditorul, sigur că atunci se va anula acel transfer. Se va anula și se va repune în situația anterioară. Deci sunt variante pentru care se atrage răspunderea pentru o culpă bine determinată și care nu poate să-și facă apărări și să demonstreze că nu e așa. Dar ce se întâmplă dacă, să zicem, spuneați dumneavoastră sume nejustificate, înseamnă lipsă în casă, nu? Poate să fie lipsă în casă sau acordate ca avansuri spre decontare sau ridicate ca avansuri pentru aprovizionare, pentru asta și în permanență ridicate, etern și nejustificate, de fapt nicio marfă n-a venit în continuare sau nicio materie primă sau alte servicii în firmă. Și în situații din astea se atrage răspunderea administratorului. Da, de fapt
ce se întâmplă? Să ridică aceste sume și nu se fac ștate de dividende, de obicei ca să nu se plătească impozitul pe dividende. Sau nici nu există un profit, aceste sume sunt ridicate din banii care s-ar cuveni creditorilor, furnizori sau bugetul statului care ar fi, sau credite sau alte astea. Deci acești bani ori au intrat fără impozitarea respectivă, ori pur și simplu au uitat banii altora care trebuiau să intre în alte direcții, în bugetul propriu al administratorilor și, sigur, există replica asta al multor anumite. Păi ce e firma mea? E firma mea, da, eu sunt acționar, dar este o altă persoană. Persoană juridică, eu sunt o persoană fizică care am cumpărat niște acțiuni. În România lucrul ăsta se înțelege poate doar la firmele foarte mari, societățile pe acțiuni, dar rest, și nici la societățile pe acțiuni, la toate, la cele mari. În rest nu se înțelege că firma e firmă, bugetul meu e bugetul meu și eu trebuie să am bugetul din salariu sau din dividende sau din alte venituri proprii și firma este cu banii ei. Și apoi asta dacă e. Am angajat un buget de venituri și cheltuie el, trebuie să asigur cheltuielile care mi-au asigurat veniturile. Da, nu plătesc principal cheltuielile. N-ar trebui să angajez cheltuieli. Acum, care nu mai se justifică în venituri. Care nu se justifică în venituri. În momentul când ai un contract pentru realizarea unor venituri, e foarte greu să zic că nu fac cheltuiala aia, că poate nu încasez atâta. Sau. Deja, că riscul este mai mare să iei niște penalizări, poate la anumite contracte. Motiv pentru care se poate intra și legal pe o pierdere. Dar când vorbim că cheltuielile sunt dublu decât veniturile, atunci nu mai este o pierdere legală. E proastă gestiune? Nu. De obicei este chiar un abuz, pentru că să fac niște cheltuieli care n-au nicio treabă cu veniturile sau să fac niște cheltuieli foarte mari care nu o să aducă niciodată venituri. Ori credite mult supradimensionate, ori incorrect contabilizate și ori sedii pompoase pentru activități care nu au nevoie de sedii atât de mari sau și care sunt de fapt casa nici nu au atâtea. Asta e deja partea de abuz. Casa patronului sau nici nu au nevoie de atâția angajați sau nu știu. Sunt tot felul de variante sau foarte mulți angajați care nu sunt de fapt, nu lucrează pentru firmă. Și am băgat și eu cartea de muncă, e o expresie, păi nu e așa, nu e așa. Și atunci apar aceste cheltuieli mari și pierderi mari. Și bineînțeles se încarcă și cu bugete neplătite, bugete de stat, contribuții la bugetele de stat neplătite foarte mari. Aceste firme ar trebui să gândească și a fi administrator de firmă, cred că e o profesie. Ar trebui să devină o profesie, să ceară o calificare ca să știe omul ăla care se pune administrator, că mi s-a întâmplat că am găsit administratori analfabeți, ce poți să-i ceri? Da. Păi cum ai semnat, domnule, la Registrul Comerțului? Păi am pus degetul. Ce să-i cer? Ce să-i antrenez? Să spun? Și cine a lucrat? Că soțul, că nu știu mai cine. Copii, da. Contabila. Și demonstrez? Nu pot să demonstrez, pentru că ea este administrator și e foarte greu să demonstrez că de fapt a fost doar un administrator de paie, cum se spune. Da, da. Pentru fictiv. Că copilul lucrează la finanțe, de exemplu, și nu trebuia să apară. Da, asta nu mai vorbim, da. E foarte des. Foarte des se întâmplă asta. Copilul, soțul sau așa, da. Nu e o bunică, de fapt, nu e o mamă. Da, da. Sau o bunică bătrână care nu mai are nimic pe numele ei sau... Și din acest motiv eu cred că administratorii și cei care răspund, că de fapt nu acționarii asociației răspund, răspund administratorii și ei și trebuie să răspundă. Ar trebui să fie o profesie, să implice o anumită calificare și să fie eventual supuși unui curs înainte de a avea dreptul să fie administrator. Da. Să și cunoască niște, unui curs soldat cu un examen, care altfel să nu poți să ajungi administrator, pentru că din păcate chiar economiști sau juriști care ajung administratorii nu știu ce pot să riște și în ce situație pot să ajungă. Pentru că unii acționari sau așa îi pun pur și simplu acolo de paie și nu, că nu trebuie să facă nimic, le mai dă și un salariu de 2 bani, dar un salariu pentru care nu face nimic și atunci e foarte bun, da. Indiferent cât ar fi.
Și el e încântat de chestia asta, sau dacă merge și director, deja sună foarte frumos. Și se trezește, pe urmă, când ajunge la noi, cum se mi-a antrenat mie răspunderea? Că mi-a spus că mie nu pățesc nimic și uitați cine e dânsul. Zice, Dumnezeu, pe mine nu mă interesează ce s-a pățuit, asta e situația. Și unii sunt stupefiați și nu le vine a crede. Și, pe urmă, rezultatul e același, dar eu îmi dau seama că unii chiar nu realizează ce fac când se pun administrator la o firmă. Deci a fi administrator e un lucru și greu, și complicat, și cu foarte, foarte mari riscuri. Și răspundere. Și răspundere. Materialele, riscurile chiar sunt de provenite, izvorâte din aceste răspunderi, materiale ca materiale și penale. Și penale. Da. Ce mai trebuie spus e faptul că intrarea în insolvență sau în reorganizare nu este un lucru rău, ci un lucru bun pentru firme, pentru că se stopează acele penalități care se calculează. Dar vreau să vă întreb în același timp dacă și eșalonarea înainte de a se intra în insolvență e un lucru bun și în cazul ăsta dacă se atrage răspunderea, în cazul în care, să zicem, avem lipsă în casă. Deci, problema este, dacă se deschide procedura insolvente și se face un plan de reorganizare eșalonând aceste datorii, se poate atrage răspunderea și în această situație, dacă se dovedește că este necesar. Acum, problema este că dacă el își achită toate datorile, chiar dacă se atrage răspunderea, nu se mai plătește din bugetul propriu, că ele se recuperează o singură dată. Dacă va exista posibilitatea să se recupereze din firmă, atragerea răspunderii, chiar dacă există o hotărâre, nu poate fi executată pe ambele părți. Atragerea răspunderii nu e obligatoriu să fie pe întregul pasiv, poate fi doar parțial pe o faptă. A scos din firmă un miliard. Ei, doar pe miliardul ăla, deși el are datorii mai multe. Odată cu deschiderea procedurii de insolvență sunt mai multe avantaje chiar, nu numai acele majorări, penalități, accesorii contractuale sau legale de la bugetul statului care nu se calculează. Se pot promova acțiuni de toate tipurile pentru recuperarea creanțelor care sunt scutite de taxă de timbru. Orice acțiune judecătorească este scutită de taxă de timbru. Sunt mulți care n-au putut să-și recupereze creanțele de la clienții lor pentru că taxa de timbru îi supunea unui alt risc foarte mare și poate că nici nu câștigau sau nu aveau personal calificat. Acum lichidatorul judiciar, cel puțin în recuperarea creanțelor, trebuie să fie calificat și să o facă fără taxă de timbru, deci în cadrul onorarului său. Și asta este iarăși un mare avantaj, aducând un nou flux de nume. Apoi și dacă a avut o relație de prietenie și o prietenie păcălită, ca să spunem așa, că ăla nu i-a mai plătit în contul prieteniei, când vine administratorul judiciar, el nu mai ține cont de această prietenie. Corect. Afacere e afacere, prietenie e prietenie. Deci sunt mai multe avantaje, se suspendă orice executare țirită. Adică nu mai poți să te trezești în cont cu titlul executorului sau pe bunuri sau pe altceva. Toată lumea se supune acestui plan, și indiferent că e bugetul statului sau nu. Exact. Și ordinea de plată este stabilită printr-un plan care îl votează creditorii și apoi îl aprobă judecătorul sindic. Adică poți să-ți faci un cash flow, un plan de un buget de venituri și cheltuieli, de încasări și plăți, ca să te descurci pe perioada următoarelor 36 de luni după votarea planului, astfel încât să-ți plătești aceste datorii care nu mai sunt scadente acum, sunt de-a lungul celor 36 de luni și, pe de altă parte, să plătești chiar mai puțin decât ai plăti într-o activitate normală și să-ți desfășori și activitatea curentă. Sunt multe avantaje pentru o firmă care mai poate fi resuscitată. Vorbim de reorganizare, nu de reorganizare. Falimentul este faliment. Se închide firma asta cu certitudine. Dacă mai rămân bunuri, sunt ale acționarilor, ale asociațiilor. Cu plata impozitelor cuvenite vor fi trecute pe numele lor. Dacă nu rămân, asta este. Și dacă mai rămân datorii? Dacă rămân datorii și nu s-a întâlnit răspunderea, le scădem din contabilitate, pe pierde cu toții. Am înțeles. Eșalonarea, înainte de deschiderea procedurii insolvenței, eșalonarea cu furnizorii se poate face pe cale amiabilă cu furnizorii respectivi, deci diversi creditori și cu băncile, la fel, tot pe cale amiabilă trebuie să prezinte acolo și poți face eșalonări. Băncile sunt foarte deschise la treaba asta. Cu finanțele și finanțele sunt foarte deschise la aceste eșalonări. Accesorile sunt mult mai mici prin eșalonare, dar problema este că există un risc că la finanțe, dacă întârzi o zi, a căzut planul de eșalonare,
ai avut o garanție și urmează a fi executată ca să ți se recupereze, să se recupereze acele datorii care erau în eșalonare și pierzând eșalonarea se repun toate accesoriile la nivelul la care ar fi fost. Până la ce sumă se intră pe garanții? Că am înțeles că e o sumă până la care nu se merge pe garanție asta... la eșalonare. Nu numai că e o sumă, dar este legată și de nivelul de afacere pe care îl desfășoară, de cifra de afacere a fiecărui datornic, ca să spun așa. Problema este că eu din cele două aș opta întotdeauna pe reorganizare și nu pentru că sunt eu practician în insolvență sau că reprezint și această instituție, ci pentru că aici dacă întârzi o zi nu e nicio problemă și n-ai pierdut tot planul de reorganizare. Interesul este să plătești toate și plus celelalte avantaje care deja l-am enumerat și n-ar avea rost să le mai repetăm o dată. Deci ai putea să-ți eșalonezi toate datorile, nu numai cel care are la finanțe, mai are la ceva. Da, categorii. Cel puțin. Categorii, pentru că lui merge greu în momentul ăla. Din vina lui sau din vina conjuncturii, asta este greu de separat. Faptul că nu mă încasez clienții, e vina mea, că poate n-am ales cel mai bine clienți, dar cât timp am și să aleg sau fiecare se bucură că are client în ziua de astăzi. Nu mai te gândești cât de bun o fi, om plătit la timp, nu o plăti. Și n-ai de unde să știi dinainte. Și nu poți să prevezi treaba ce are el în gând sau poate chiar nu are în gând, poate îi se întâmplă și lui la rândul lui. Mai avem două minute din emisiune și aș vrea să vă întreb, e sănătos ce se întâmplă în momentul ăsta? Adică, ținând cont de firmele care se înființează și cele care dispar, cum mi se pare balanța pentru economia Gorjului și a României? Mie mi se pare, și nu numai că mi se pare, chiar studii internaționale, fiind membră și la Insole Europe, arată că o economie sănătoasă este o economie în care există insolvențe. Dacă nu există, este ceva în neregulă și este unul din indicatorii sănătății economiei. Dar ar trebui în același timp să înființeze altele. Că ce zice? O firmă care are probleme de sănătate economică se desființează la locul ei pe piață, oricum o să ia cineva locul, care o firmă prosperă cu alte metode, cu ce cu care o să... Da. Exact. Ei, dar în momentul când se desființează mult mai multe firme decât se înființează, eu zic că e o problemă. Și asta se întâmplă la noi acum. Se radiază foarte multe firme, se înființează foarte puține, și asta dă foarte multe necazuri, ca să zic, economice, de la faptul că practicienii sunt plătiți foarte târziu pentru că neînființându-se firme, nu este acel fond de lichidare, iar firmele care se desființează acum, se radiază, sunt multe fără bunuri, deja curățite de orice prin executări silite anterioare, inclusiv de la finanțe sau de la alți furnizori, și vin în insolvență fără bunuri, nu ai de unde să iei onorariu. La fondul de lichidare, dacă nu se înființează firme, că e o cotă aplicată asupra taxelor, nu vin fonduri, deci n-ai de unde îi plăti. Și deja noi luăm la 3 ani banii care i-am muncit acum 3 ani, îi luăm anul ăsta, ceea ce e un lucru rău care contribuie și la insolvența insolvenților. Da. Și în țară s-au și întâmplat. Sunt cazuri, da. De asemenea, statul nu mai încasează atâția bani pentru că nu mai sunt firme care să... Exact, că firmele... Să existe și să și debitorii au devenit mai deștepți. Da. Și știu oamenii și ei să fugă de... Oamenii n-au locuri de muncă, da. Șomajul crește. Da. Ne îndreptăm în jos? Cel puțin în momentul ăsta, da. Se vorbește de revigorarea economiei, noi n-am simțit-o. Dragi telespectatori, sper să nu fiți foarte pesimiști după această emisiune. Trebuie să vedem adevărul, să privim adevărul în față, trebuie să vedem exact unde ne situăm și ce avem de făcut. Nu trebuie să ne îmbătăm cu apă rece. De asta v-am invitat să discutăm concret. Mă bucur că ați acceptat să vă pierdeți un pic din timpul dumneavoastră pentru telespectatorii noștri și vă mulțumesc. Și eu vă mulțumesc că m-ați invitat și altă dată cu plăcere. Mulțumim tare mult. Dragi telespectatori, ne vedem săptămâna viitoare.